7:35. Mamă, ce frig e. Mașina e congelată, bocnă. Azi este ziua numărul 2 și 2, adică antrenament de spate. Am apucat să-mi iau micul dejun, am luat la pachet. Am aici 75 de grame cremă de orez cu 35 de grame o cupă de proteină, căpșuni, Flavor Drops căpșuni și un sirop de căpșuni. Practic, o prăjitură de căpșuni, aș putea spune. Ăsta e gustul, exact ăsta este gustul de cremă de orez cu căpșuni. Deci e super, super bun. Faptul că este cremă de orez are și o absorbție super rapidă înainte de antrenament, este un carbohidrat super bun. Și am să mănânc asta în drum spre sală. Pentru că în 24 de minute trebuie să fiu la antrenament și n-aș avea timp să-l mănânc tocmai la 8, ca după să-mi fac imediat antrenamentul până să iau cel puțin o pauză de jumătate de oră. Ar fi foarte prost. Până mi se dezgheață mașina, mănânc crema asta pe care ne antrenăm. Vezi, dacă la șușa deschisă intră toți șobolanii peste noi. Da. Eu ți-am zis că ar trebui să mă bat cu șobolanii în recepție. Ăsta nu știu unde s-a ascuns. Ce faci, mă? Dă drumul la încălzire. Uite, ăsta e la 3-a cupă de prior, că nici nu-și dă seama, încă bagă în el. Și mai bagă și expresul. Așa, mai stai cu el, mai ține-l 2 minute, n-ai tupeu. Bă, eu până la 8 și 10 mă încălzesc, am mâncat până la 7:30 și... Superman bully? Superman. Omul păiană. Omul păiană, doar ai vrut acolo. De 5 stări. Ce scuze, și ți-ai și dat, da? Să am serie cu ea acum și nu... Nu asta așa ce mi-a rău. Ce te spun, Ricky, urmă?
un exercițiu de activare a dorsalilor. Acum o să fac 4 seturi de 10 repetări, tracțiuni, după care o să fac Heiler pe Helcometer. Ce mă? Bă, vezi că n-am cuța pe telefon, s-ar putea să mă fac cu aparat foto. Dacă reușesc să-l dărâm. Da, bă, nu-și băgăm tracțiuni și după Helcometer. You are. Your music moves with you on Premium. Premium lets you download music and listen offline from any device. Whether you want to listen from your speakers, your TV, or your phone, Premium lets you play the music you love. Au mișcare de genul. Uite animalul. Și asta, o venă. Aoleu. Avem vene? Înseamnă că ne definim. Cu 5.000 de calorii. Trei, 2, 1, start!
Lasă podul! Lasă podul! Pune-o și cealaltă mână. Hai mă! Nu te pot. Cosmin, podul! Ba! Nu, serios. Nu-ți faci așa, mă. Ce de-astea? Dă-i. Hai, Ionuț! Ionuț! Hai, Ionuț! Mamă! L-a rupt! Ești nebun, Tavi! L-a rupt! Ionuț! Ce-ai făcut, Ionuț? Ionuț! Ce părere ai, Ionuț, despre hai, Tavi? gata. Ce părere ai despre Tavi? Povestește-ne! E pe trembolon! E pe trembolon? Tavi, ești pe trembolon? Spune! Tavi, Nu spă, ia uite-l. haide mă, zi! Stai mă, stai drept. Zi ce ai băgat în injecția aia de azi de dimineață. Premium Lassie connects Tavi! speakers on TV 200 de miligrame de cofeină. with super easy setup. Intravenos, da? Connect to any compatible device. Mai bagi cofeină intravenos? Asta deja împinge. Alo, copii, Băi, trei, Anytime. 2, Mobile. 1, 2! Right now to unlock Mamă, la rupt mâncația și Ionuț! Povestește-ne despre marea înfrângere. Hai, zine ceva. Ăsta? Very weird! Așa ai Bitching făcut. hard, Ionuț. Așa ai făcut, Ionuț, așa ai făcut. Ionuț! Deci, ce remeci? Da, într-adevăr, am trișat, recunosc. Recunosc. M-am folosit doar jumătate din forță, de să folosesc pe toată. Trebuie să facem test antidoping. La David trebuie să facem test antidoping, că nu se mai poate. Este un dopat, bagă trembolon ca nebunul. Păi, tu m-ai învățat. Ionuț, lasă vrăjeala, bă. În comand trembolon. Nu m-am tremolon. Tavi, ce spui despre acest lucru? Despre Am o travă de șoare și funcționează. Mănate sintol. niște sintol. Ce părere ai despre o travă de șoareci, Ionuț? Să-ți Travă place? de șoareci de pe workout natural. Am înțeles, să-ți place o travă de șobolani. E perfect. Și am făceam pullover, am uitat. Vă salut! Și Tavi face plover. Pullover. Hai să vedem cum face Tavi plover. Plover. Trage. Mamă. Uite spate aici pe Tavi, bă, băiatule. E taur. E taur, e brontozaur. Mamă, ce frumos. Ia uite aici. Artă. Ce zici, Ioane? Și am o febră la 1 metru și m-a omorât nenorocitul ăsta. Nu e adevărat. Deci nu recunosc nimic. Am fost de față, dar am stat cu spatele. Băi, Bă, tu locuiesc piept sau ce faci? astea sunt de la steroizi, să știți. Da, Astea exact. așa. Da? Nu, astea sunt de la alcool, că altceva nu știe să facă. Zici tu că bea? De ce bei, mă, nenorocitule? Doar Ce whisky. faci? Ce faci? Faci triceps? Da. E nebun, om. Așa faci triceps? In the crib. Fă și tu o filmare aici la băiat. Să vadă oamenii cameramanul. Să mai știți că ești târg, Ai mai pus? mai serios să la mai departe. Ai mai pus, nenorocitule? Ah, da. Are grijă la Tavi, un puternic. Odată l-am văzut. Uite aici. Haide, mă. Hai. Care urmează? Premium is your music, your way. Keep listening, and once we get to know you, we release new mixes based on what you love, from daily mixes to discover weekly. Heavy set, heavy set. Premium lets you download those playlists and
Hai, nu. Așa vrei? Hai, vrei. N-am pupat de la braț. Ce era, mă? Ăla vrea să fie crab? Crabul se face de aici, băi. Nu, mă. Ăsta e crab. Păi, stai mai plecat pe el. Stai mai plecat, s-a pus capră, trebuie să stai plecat cu pieptul, nu cu fundul. Păi da, cu pieptul contractat. Dar ești în păcat. Vă las, să vă încordați, că ne vedem pe scenă, ce să zic. Ne vedem pe ce noi voi? Ești serios acum asta? Îl luăm cu noi, mă? Îl luăm cu noi? Nu știu ce să spun. Ridică bluza. Ia, arată-ne, arată-ne. Haide, mă. Mai e. Pifti! I-am zis, dacă scapă de aia, am zis că-l iau. Dar cu condiția să scape de burta aia. Bă, frate. E ipofluție, știi cum? Ipofluție în față. Front double bicep. Ok. Release. Nu n-ai băgat bazinul în față să se listească și abdomenul. Dar side, chest. Mamă. Stai așa. Aici trebuie să... Pulpa. Presează quadricepsul piciorului. aici. Exact, seasa femoralul. Ia uite ce frumos este, vezi? Bravo. Ok. Scoate mult. Umărul spre spate. Trage. Rotește. Ăsta trebuie să fie mai în față, să iasă aici. Bam. Bun. Și ăsta cât mai lat, cât mai în spate. Se iasă aici. Exact ceva de genul ăsta. Frumos. Stop. Din spate. Doar double biceps. Bă, bagă-mă. Rotește în supinație mult de tot palma. Așa Arată- ceva, bravo. Arată-ne degetele mari, hai. Bravo, dar nu stai cu spatele drept, se vede că mai scolioza. Așa, e mai bine. Trage mult spre spate, scoate cu în spate, să iasă lombarul. Bă, trebuie să investezi, e bine. Ești nebun? E bine. Aici. Bun. Let's spread. Da, front let's spread. Băgam mi-aș. Hai. Mamă, nu mai pot să fac, nu mai am conexiune pe let's spread. Păi, cum merge, nu contează, oricum. Crezi că am Revizuim foarte mult? peste 3 luni de zile sau peste o lună sau... Deschide omoplații mult de tot. Scoți umărul în față. Trage de umăr spre lateral. Da, nu simt nimic. Nu pot să simt nimic. N-ai ce simțeam. Da, slat spread. Hai că asta e glorios. Aici e bine. Nice. Foarte bine. Abs and thighs. Fucking shit. Fucking shit. Quad stomp. Hai, bagă acum. Și după aceea te lași pe abdomen. Nu, te lași pe abdomen. Încep cu vacum și te lași pe abdomen. Hai, mai dă o dată. Ce? Încep cu vacum sus și după aceea trage aer și te lași pe abdomen. Vacum sus și acum pe abdomen. Bagă bazinul mai mult în față. Trebuie să faci bazinul mai mult în față, să strângi abdomenul din bazin, nu din partea de sus neapărat, atât de mult. SOS cumpăr campe.
Vând gambe. E bine, e bravo. Altceva, zi. Mamă, dar nu mai pot. Ce tu știi să fac? Crabă. N-am trapez. Scoate mai mult, bagă. Nu, ce crabă. Vezi? Da, nu știu. N-am trapez. Umerii mă dezavantajează. Nu aș spune că umerii te dezavantajează. Eu sunt de părere că singurul lucru care te dezavantajează e trapezul. Frumos. Vă înțeleg, mersi. Haide. Eu nu ți te urmez. Masă după antrenament. Macro, porumb, ceapă. 70 de grame de macro. 50 de porumb. Aici am niște salată verde cu baby spanac. Niște creveți, midii, caracatiță. E un mix de fructe de mare. Asta este masa după antrenament. De fapt, nu masa, gustarea. Este o gustare. După asta mai stau cam o oră și mă duc să iau masa de prânz, care cred că o să fie shallow cu cartofi la cuptor. Și ne auzim după. Bun. E deja ora 6 și 5 minute. N-am mai apucat să filmez a doua masă. Am tras și un pui de somn. Cam asta a fost cu a doua zi de spate. Rutina în ghilimele de posing. O să încheiez aici, pentru că am și de editat prima zi, care deja este pe YouTube. În momentul în care o să vedeți videoclipul ăsta, deja o să fie pe YouTube. Urmează un antrenament de piept. Aș vrea să... Am făcut un Q&A pe Instagram și am primit câteva reply-uri pozitive și tipsuri și sfaturi și... Ok, le-am citit, sunt de acord cu ele. O să încerc să le pun în practică. Dar treptat. Toate la timpul lor. Încercați să-mi lăsați comentarii pe YouTube cu ce ați vrea să mai vedeți în acest vlogging, ce v-ar interesa de fapt să vedeți în acest vlogging, sau pe Instagram, sau dați-mi mesaje în privat, nu contează. Și dacă ați putea, un like, un share, un subscribe, mă ajută. Acolo, mă ajut. Mergi. V-am lăsat, ne vedem data viitoare.